Accidentul a avut loc ieri după amiază în cartierul Iezuren din Târgu Jiu. Din primele date lui Alexu Drăgoi s-ar fi făcut rău în timp ce conducea. A pierdut controlul volanului, mașina a pătruns pe contrasens unde a acroșat un alt autoturism, după care a intrat într-un șanț. Localnicii din zonă l-au scos din mașină până la sosirea ambulanței. Cred că e venit și lui ceva de căldură, dar dacă vorbim că nu era canalele, nu se întâmpla nimic cu omul. Canalele este atât de adânci. Podurile sunt atât de mari. Nu trebuia, domnule, așa făcut după. În loc să făcut podețele mai largi și cu tare, i-a băgat betonul în postăvile astea mari, în adânciturile astea mari. Și uite, al cincilea caz care îl văd la televizor, așa, din caz asta, de canale, ca în mașină. De pe partea aia a venit și direct în ăsta. Deci n-a fost ca să... Nu știu ce s-o fi întâmplat, că eu auzit doar bumnitura. Deci când de tempod atunci, că eram acolo în spate și veni repede ca să... Dă-mi o mână de ajutor. Am luat bornă la baterie. Să era întins, că scoate în mașină, lovit. Cum e așa acum? Cel care se deschide ușa pe partea asta, nu putea să-l tragă pe ce. Tot pe acolo, pe stradă, trasă. Medicii sosiți la fața locului l-au resuscitat minute în șir, iar când i-a venit pulsul, a fost transportat, intubat la unitatea de primiri urgențe. S-a stins câteva ore mai târziu pe patul de spital. S-a prezentat un pacient, victimă a unui accident rutier, în stop cardiorespirator, cu manevre de resuscitare în curs, a fost adus intubat. I s-au făcut manevrele, s-au continuat manevrele de resuscitare, deja am folosit 25 de fiole de adrenalină, fără răspuns, din păcate, și s-a declarat decesul. Polițiștii au deschis un dosar penal și continuă cercetările pentru a afla ce s-a întâmplat cu exactitate. În timp ce se deplasa cu un autoturism pe drumul național 66 Iezureni, din direcția Târgu Jiu spre Bumbejiu, a pierdut controlul asupra direcției, a pătruns pe contrasens, a acroșat un autoturism condus regulamentar pe sensul opus de un bărbat de 36 de ani din județul Vâlcea, după care a intrat în coliziune cu un cap de pod. În urma impactului, conducătorul auto a rămas inconștient. Un echipaj medical sosit la fața locului a efectuat manevrele de resuscitare a victimei, ulterior fiind declarat decesul acestuia. Trupul neînsuflețit a fost preluat de serviciul de medicină legală pentru a-i se efectua necropsia. Cum să aibă bilet ăsta, bă? Ăsta n-are bilet, bă, de Oltean. N-are nici de tren, nici de Oltean. Păi și atunci cum faceți cu biletele? Păi ce să face cu biletele? Păi, nu înțelegi, trei persoane, trei bilete, matale ai numai două. Dar ce sucă e persoane? M-a făcut mui ca Oltean, măi, porcăciulă de Astrahan, cojocel de mier bârsan și cămașe de tulpan, măi, Leano. La-lai-lai-lai, la-lai-lai-lai.